L-a lansat în 2011, Love is Music, așa s-a numit, urmând hitul verii 2012, pe care cu toții îl știți bine de tot, Different, piesa care a fost licențiată în Europa, atenție, și în Australia și în Japonia, pe asta nu știam. Uite. Da, în Japonia a fost locul 5. Serios? Da. Vai, foarte tare. Februarie 2013 și intrăm în anul pe care ne pregătim să-l terminăm. Ai lansat cel de-al treilea single al tău cu Mihai Ristea, Beautiful Life, iarăși o piesă superbă. A cântat mult pe radio și mai cântă în continuare. A ajuns dintre cele mai bine vândute piese de pe iTunes România. Serios? Ce tare! Eu nu știam asta. Ce tare! Mulțumesc că mi-ați spus. Uite, nouți, vezi? Și să spune așa, m-am născut să fiu artist. Viața mea are culoare pentru că îmi exprim toate sentimentele prin artă. Am zis și asta? Da? Așa Am este, găsit dar nu de e de mult pe pe aminte. internet. Ce cuvinte deștepte, dar Da, nu mai măi, amintesc. da. Ce profundă sunt. Da, ai văzut? Da, așa este, nu. M-am gândit dacă, Doamne ferește, ar fi să pățesc ceva să nu mai pot cânta, nu știu ce aș face. Dansezi, gen... Uite, acum mi-am găsit Stai varianta. liniștită că se poate. Oana, ce ai găsit acolo, drăguț? Am mai găsit niște lucruri drăguțe, dar înainte să ne uităm peste ce am găsit eu pe aici prin plasmă, că toți suntem la MTV. Vreau să te întreb tot apropo de Dansez pentru tine, cum te-ai simțit în momentul în care, deși erai atât de aproape să câștigi locul întâi, n-a fost să fie. Și toată lumea să știi că a fost în fața televizorului. Ai, mă! Serios. Serios, că ți-am dat SMS, remember? Adică, na. M-am simțit... și eu mă așteptam, sincer, să câștigăm. De ce să fiu mincinoasă? Mă așteptam pentru că mi s-a părut că aveam mulți susținători. Și nu pot să zic că nu m-a încântat faptul că am fost aproape pe fiecare ediție pe locul întâi. Dar în același timp am înțeles că e vorba și despre caz normal și am fost deschisă ideii că s-ar putea să nu câștigăm pentru că poate altcineva are nevoie mai mult de premiu. Dar mie mi se pare că noi am câștigat oricum ar fi fost, pentru că am demonstrat foarte multe lucruri și am evoluat, asta contează în cel mai important, am evoluat, am fost apreciați de către oameni care chiar asta fac, dansează și din asta își câștigă existența, iar Dar care acum un premiu care poate să-și ajute familia. Chit că e mai mic, el este, nu a plecat acasă cu mâna goală. Weekendul ăsta care a trecut ai mai avut parte de o realizare, cred că ți-ai mai înfăptuit un vis sau nu știu... Ce-am făcut weekendul trecut? Ștefan Bănicu, Aoleu, o colaborare. Doamne! Cum adică ce-am făcut weekendul ăsta? Păi ieri a fost duminică, dar asta nu mai știam. Așa. Doamne, da, deci cu Ștefan Bănic a fost într-adevăr o realizare. Nu știu, mie mi s-a părut o șansă, așa. I-am și spus că n-am cuvinte să-i mulțumesc, pentru că mi se pare un mare compliment că un astfel de artist a gândit la o puștoaică. Hai mă, fetiță, să te știi cu mine pe scenă. Unde ești? La sala Palatului? Așa m-am simțit. O să continuați colaborarea asta? Că Ștefan are foarte multe concerte în perioada asta. Nu știu. Eu știam de aceste 3 concerte care au fost la sala Palatului cu ocazia sărbătorilor de Crăciun, unde, da, am cântat o piesă foarte frumoasă, un colin și piesa mea. Da, asta a fost foarte interesant. Cu Ștefan Bănică pe piesa Beautiful Life, varianta swing, făcută cu instrumentiștii lui. Foarte frumos. Și cum a fost să-ți reinterpretezi piesa într-o altă manieră muzicală? Mie îmi place să fac asta cu toate piesele pe care le-am lansat și pe care nu le-am lansat, dar le știu eu. Le cânt în diferite maniere, dar să fac asta cu un artist consacrat și dintr-o altă generație a fost foarte emoționant. Adică am avut niște emoții în fiecare seară, au fost 3 seri de concert. Îmi tremurau picioarele, îmi tremurau buzele, nu puteam să zâmbesc fără să-ți joace colțul gurii, așa nu știa ce să fac, Doamne, ca și cum ar fi fost pentru prima oară pe scenă, dar era vorba că eram lângă cine eram, în fața mea era un public care nu era publicul meu, era un public matur și care a reacționat foarte bine. Am avut un fragment în piesă în care publicul trebuia să ne cânte piesa, adică Beautiful Life, și au cântat-o, frate. Au cântat-o, frate, și uite că a cântat și George și a dansat și a făcut ca toate cele în pauza asta. Noi am tot vorbit de chestii și George a fost renum. Cu ce personaj din desene animate le-ai asociat pe George acum? Rudolf, clar. Rudy, ce că era, tocmai a fost aia de la Scorpions, Rudolf Schenker. Și noi avem pe Sore în plasma aici, ea fiind de data asta, cred că este Tinkerbell, nu? Eu n-am văzut această N-ai văzut asta? Este un articol despre vedetele asociate cu personaje din desene animate, deci tu ești Tinkerbell, nu știu cine e aici. Cum? Ia uite. E fata aia incredibil mulată, ce seamănă. Da. Fata mulatră, cum o cheamă, am uitat. Ia uite și pe Adela.
Unii pornesc cu capra, Uite și alții pe cu ursul, Antonia. eu am pornit cu renul. Antonia, Pocahontas, nu? Exact, Cu rând. direct. Iată, Ina, Mihaela Yasmin. Rădulescu aici? Da, Mihaela Rădulescu, Ina, Corina Corina. Caragea, Andreea Raicu, Laura Cosoi, Ah, e ok, Andra. eu nu sunt. Iulia Vântur, dar noi nu suntem, George, E noi ok, nu eu suntem. nu sunt. Elena Ariel. Gheorghe și Dana Rogoz. Dar tare, nu? Adică Da. te-ai fi Da. gândit vreodată că ești asociată cu Tinkerbell? Vrei să zic ceva? Tinkerbell este personajul meu de desene animate preferat. Serios? Hey! Da. Și a fost la un moment dat o campanie pe Facebook unde fiecare trebuia să schimbe poza de profil cu poza unui personaj din desene animat, din desene animate cu care se aseamănă sau în care se regăsește. Și eu mi-am pus-o pe Tinkerbell, dar nu m-am gândit că semăn cu ea. Că o să ajungeți, da. Yes. Yes, e George Ventil aici. Cum ziceam, unii pleacă cu ursul, alții cu capra, eu am plecat cu renul. Dar ne opream la mai multe informații legate de ce îi place lui Sore să facă. Ia uzi, joacă cărți, Macao, canastă, ce mai joci? Dar de unde știi? Păi scrie acolo în prompter. Păi dar de unde știe prompterul Noi ne-am chestia? făcut Eu cred temele pe foarte cuvânt tot ce bine. scrie lumea în prompter. Bine. Doar așa. Deci, să zic, Remi, joc. canastă, ce mai Remi joci? canastă, acum joc și Scrabble. Scrabble. Am avut turneu acum vreo 4 zile, am jucat cu toată echipa. Scrabble. Mimă, mai am joci? făcut campionat. Mimă, da. Da? Da, Ești da, fană? Am simțit Mimă. eu, bine. Cărți de-astea, Război Macao, dar la un moment dat și am și jocuri mai complicate cu cărțile. Ce mai e? Nu, că acum trebuie să vină Remi, era Macao. Macao e un clasic. Da. Ăla. Șeptică, știi? Nu, Nu știi? nu știu niciun joc cu Cea cărți. mai mișto poruncă pe care ai primit-o sau ai dat-o la cărți, care e? Păi n-am jucat cărți cu porunci, am jucat... Nu, jucați așa la liber? Nu, stai, am jucat Scrabble pe porunci care a pierdut, a dat... Știi ce mi s-a dat? Ce-a dat? Mi s-a dat porunca asta, eram într-o cameră de hotel, nu prea erau prea multe lucruri de făcut. Mi-au dat să mă învârt în jurul sticlei cu degetul băgat în dop. Dai seama, m-a luat o amețeală E de bună, vedeam numai bună. Scrabble. Da, nu, când stai la hotel să știi că sunt Cele mai- da. nemărginite poruncile. Deci se poate lucra mult cu recepția, cu tot staful hotelului, înțelegi? Poți să faci cu adevărat scandal. Ia, bine că îmi dai dacă idee acum. vrei. Plec pentru acum data vineri din viitoare nou. le ții Da. acolo. Bun. I-ar plăcea să fie, îți place? Ți-ar plăcea în continuare să fii profă de filosofie? Băi, dar de unde mă Ușor se deturnează planurile tale din trecut. Planul, da, nu mai Nu? e. Dar mi-a plăcut filozofia, am făcut-o la facultate, la una dintre cele două. Una dintre cele facultăți de două, care- yeah! Da, în cazul care nu știați. Așa. Știm, vezi câte lucruri știi de pe tine, crezi că am ratat tocmai asta? Corect. Vreun master? Master încă nu, că n-am mai... Masterchef-uri, Masterchef. Dar te pregătești celebrity, așa. Măi, nu știu dacă mă mai pregătesc, Nu? sincer. Am Ai terminat văzut facultatea România, acum te 3 iubesc de ani. seară. N-am văzut, era vorba despre asta? Era vorba despre învățământul din România. În România clar n-aș și mai cât face rol, master. ce rol important au masterurile pe care le facem noi. Nu, Mai mult nu. n-aș face în România. Am zis că dacă fac master vreodată o să plec în state sau la Londra pentru master în film. Păi, altceva. într-o țară din care provine cuvântul master. Adică, Corect. gen. Asta nu m-am gândit. Da, Bun. da. Știi care e chestia? În momentul ăsta eu chiar, adică de câțiva ani de zile muncesc strict pentru carieră și pentru evoluție și dacă aș pleca acum un an, doi, m-aș întoarce probabil de unde am plecat. Dacă să zicem anul trecut, pe vremea asta, ziceai, cum ai fi răspuns la întrebarea, e pe val, Sore? Anul trecut, pe vremea asta, Ziceai, da. avusesem doar piesa Different, aproximativ. Nu cred că ai fi răspuns Ba aproximativ. Da, ba da, vorbesc foarte serios. Atât de obiectivă puteai să fii, Da. pentru că aceeași întrebare, repetând-o anul ăsta, Un cam val mai cum mic, sună. un val mai mic. Ok, mai bine. Nu, dar ideea este așa că mi-este greu să-mi dau seama dacă sunt sau nu pe val, cum spui tu, pentru că eu am un public în Pariu cu viața și acum va fi probabil același, crescut un pic, în o nouă viață, deci este un public al nostru. Ăla, da? Apoi mai sunt alți oameni pe lângă publicul la cărora mă adresez prin cariera solo, care sunt puțin mai mari, unii dintre ei, iar cu dansezul acum am dobândit și un public mai matur, știi? Și nu mai știu exact unde sunt. Și capacul tuturor Da. este concertul de la Pala Salatului, în care ai fost Exact. lângă bănică, da? Exact. Și ai convins acel public un pic mai matur Da, că să mă ești ce primească. trebuie. Sper Așa. să intre Păi în clar, ei. clar. Sunt cei care te-au apreciat cu siguranță pe parcursul sezonului de Dansez pentru tine, că a fost ceva... Nu știu de ce, am senzația că a fost unul dintre cele mai grave sezoane de Dansez. Așa Pe e? bune, pe bune. dau Acum seama. și din punctul de vedere al viewerului, încerc să fiu cât se poate de obiectiv. Așa, ia...